Inspectorii Direcției Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor Sălaș au luat la control centrele de colectare a laptelui din județ. În urma inspecției s-a dispus închiderea a două din aceste centre, unul de la Bucium și unul din Chendrea. În perioada 22 martie-6 aprilie s-a desfășurat un control amplu desfășurat în baza tematicii emise de către ANSVSA. Astfel au fost controlate 4 ferme de vaci cu lapte, 99 exploatații non-profesionale, 18 centre de colectare a laptelui, 9 dozatoare de lapte, 9 unități de prelucrare a laptelui și un depozit alimentar din programul LapteCorn. Potrivit informațiilor primite de la Vasile Chindriș, purtătorul de cuvânt al Direcției Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor Sălaș, au fost aplicate 6 sancțiuni contravenționale cu avertisment pentru vânzarea directă a laptelui și a unor produse lactate fără documentele însoțitoare, carnete de sănătate ale animalelor de la care provine laptele. Au fost emise 2 ordonanțe de interzicere a activității pentru modificarea condițiilor generale și specifice, în baza cărora a fost emisă autorizația sanitară-veterinară și pentru siguranța alimentelor prin retragerea de către procesator a utilajelor și ustensilelor specifice, tancuri de răcire, precizează Vasile Chindriș. Conform sursei citate, în urma controlului au fost închise 2 centre de colectare a laptelui din localitățile Bucium și Chendrea. În timpul controlului, inspectorii sanitari veterinari au găsit în incinta centrelor amintite aparate vechi, uzate, care nu mai asigurau depozitarea laptelui în condiții de siguranță.